Catisma a 13-a. Bine este a lăudat pe Domnul și a cânta numele Tău prea înalte. A vestit dimineața mila Ta și adevărul Tău în toată noaptea. În saltire cu 10 strune, cu cântece din alăută, că m-ai veselit, Doamne. Într-o făptura Ta și într-o lucrurile mâinilor Tale mă voi bucura. Cât s-au mărit lucrurile Tale, Doamne, adânci cu totul sunt gândurile Tale. Bărbatul nepriceput nu va cunoaște și cel neînțelegător nu va înțelege acestea. Când răsar păcătoșii ca iarba și se-i vezi toți cei ce fac fără de legea, ca să piară în viacul viacului, iar Tu, preanalt, ești în viac, Doamne, că iată vrășmașii Tăi, Doamne, vor pieri și se vor risipi toți cei ce lucrează fără de legea și se va înălța puterea mea ca inorogului și bătrânețele mele unse din belșug. Și a privit ochiul meu către vrășmașii mei și pe cei vicleni ce se ridică împotriva mea îi va auzi urechea mea. Dreptul ca finicul va înflori și ca cedrul cel din Liban se va înmulți. Răsădiți fiind în casa Domnului, în curțile Dumnezeului nostru vor înflori. Încă într-o bătrânețe unii se vor înmulți și binevietuind vor fi. Ca să vestească, drept este Domnul Dumnezeul nostru și nu este nedreptate într-o dânsul. Domnul a împărățit, într-o podoabă s-a îmbrăcat. Îmbrăcatul s-a Domnul într-o putere și s-a încins. Pentru că a întărit lumea care nu se va clinti. Gata este scaunul tău de atunci, din viac ești tu. Ridicat au râurile, Doamne, ridicat au râurile glasurile lor. Ridicat au râurile valurile lor, de glasuri de ape multe. Minunate sunt înălțările mării, minunat este într-o cele înalte Domnul. Mărturile Tale s-au adeverit foarte, casei Tale se cuvine sfințenie, Doamne, într-o lungime de zile. Dumnezeul răzbunărilor, Domnul Dumnezeul răzbunărilor cu îndrăzneala grăit, înalță-te Cel ce judești pământul, răsplătește răsplătirea celor mândri, până când păcătoșii, Doamne, până când păcătoșii se vor făli. Până când vor spune și vor grăi nedreptate, grăi vor toți cei ce lucrează fără de legea, pe poporul Tău, Doamne, l-au asuprit și moștenirea Ta au apăsat-o. Pe văduvă și pe sărac au ucis și pe orfani i-au omorât și au zis, nu va vedea Domnul, nici nu va pricepe Dumnezeul lui Iacob. Înțelegeți, dar, cei neînțelepți din popor, și cei nebuni, înțelepțiți-vă odată, cel ce a sădit urechea, oare, nu aude? Sau cel ce a zidit ochiul, oare, nu privește? Cel ce pedepsește neamurile, oare, nu va certa? Cel ce învață pe om cunoștința, Domnul, cunoaște gândurile oamenilor că sunt deșarte. Fericit este omul pe care îl vei certa, Doamne, și din legea Ta îl vei învăța pe el, ca să liniștești pe el în zilele rele, până ce se va săpa groapă păcătosului, că nu va lepăda Domnul pe poporul său și moștenirea sa nu o va părăsi, până ce dreptatea se va întoarce la judecată și toți cei cu inimă curată care se țin de dânsa. Cine se va ridica cu mine împotriva celor ce viclenesc și cine va sta împreună cu mine împotriva celor ce lucrează fără de legea? Că de nu mi-ar fi ajutat mie Domnul, puțin de nu s-ar fi sălășluit în iad sufletul meu. Când am zis, s-a clătinat piciorul meu, mila Ta, Doamne, mi-a ajutat mie. Doamne, când s-au mulțit durerile mele în inima mea, mângâierile Tale au veselit sufletul meu. Nu va sta împreună cu Tine scaunul fără de legii, cel ce face asuprire împotriva legii. Ei vor prinde în cursă sufletul dreptului și sânge nevinovat vor osândi.
dar Domnul mi-a fost mie scăpare și Dumnezeul meu ajutorul nădejdii mele. Și le va răsplăti lor Domnul după fără de legea lor și după răutatea lor, îi va pierde pe ei Domnul Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Veniți să ne bucurăm de Domnul și să strigăm lui Dumnezeu, Mântuitorului nostru. Să întâmpinăm fața Lui într-o laudă și în psalmi să-i strigăm Lui. Că Dumnezeu mare este Domnul și Împărat mare peste tot pământul. Că în mâna Lui sunt marginile pământului și înălțimile munților, ale Lui sunt. Că a Lui este marea și El a făcut-o pe ea. Și uscatul mâinile Lui l-au zidit. Veniți să ne închinăm și să cădem înaintea Lui și să plângem înaintea Domnului, Celui ce ne-a făcut pe noi, că El este Dumnezeul nostru și noi poporul pășunii Lui și oile mâinii Lui. Astăzi de veți auzi glasul Lui, să nu vă învârtoșați inimile voastre, ca în timpul certării, ca în ziua ispitirii în pustie, unde m-au ispitit părinții voștri, m-au ispitit și au văzut lucrurile mele. 40 de ani am urât neamul acesta și am zis, pururea rătăcesc cu inima. Și ei n-au cunoscut căile mele, că m-am jurat într-o mânia mea, nu vor intra într-o odihna mea. Cântați Domnului cântare nouă, cântați Domnului tot pământul, cântați Domnului, binecuvântați numele Lui, binevestiți din zi în zi mântuirea Lui. Vestiți între neamuri slava Lui, între toate popoarele minunile Lui, că mare este Domnul și lăudat foarte, înfricoșător este mai presus decât toți Dumnezeii, că toți Dumnezeii neamurilor sunt idoli, iar Domnul cerurile a făcut. Laudă și frumusețe este înaintea Lui, sfințenie și măreție în locașul cel sfânt al Lui. Aduceți Domnului semințiile popoarelor, aduceți Domnului slavă și cinste, aduceți Domnului slavă numelui Lui. Aduceți jertfe și intrați în curțile Lui, închinați-vă Domnului în curtea cea sfântă a Lui. Să tremure de fața Lui tot pământul, spuneți între neamuri că Domnul a împărățit, pentru că a întărit lumea care nu se va clinti. Judecava popoare într-o dreptate, să se veselească cerurile și să se bucure pământul, clătească-se marea și toate cele ce sunt întru ea, să se bucure câmpiile și toate cele ce sunt pe ele. Atunci se vor bucura toți copacii pădurii de fața Domnului, că vine să judece pământul. Judecava lumea într-o dreptate și popoarele într-o adevărul său. Domnul împărățește să se bucure pământul, să se veselească insule multe. Nor și negru împrejurul lui, dreptatea și judecata este temelia neamului lui. Foc înaintea lui va merge și va arde împrejur pe vrăjmașii lui. Luminată fulgerele lui lumea, văzuta și s-a cutremurat pământul. Munții ca ceara s-au topit de fața Domnului, de fața Domnului a tot pământul. Vestit au cerurile dreptatea Lui și au văzut toate popoarele slava Lui.
Să se rușineze toți cei ce se închină chipurilor cioplite și se laudă cu idolii lor. Închinați-vă lui toți îngerii lui. Auzita și s-a veselit Sionul. Și s-au bucurat fiicele iudeii pentru judecățile tale, Doamne, că Tu ești Domnul, cel preanalt peste tot pământul. Înălțatu-te ai foarte mai presus decât toți Dumnezeii. Cei ce iubiți pe Domnul, urâți răul. Domnul păzește sufletele cuvioșilor lui. Din mâna păcătosului îi va izbăvi pe ei. Lumina a răsărit dreptului și celor drepți cu inima veselie. Veseliți-vă, drepților, în Domnul și lăudați pomenirea sfințeniei lui. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia. Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeul nostru! Slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Cântați Domnului cântare nouă, că lucruri minunate a făcut Domnul. Mântuitul a pe El dreapta Lui și brațul cel sfânt al Lui. Cunoscut a făcut Domnul mântuirea sa, înaintea neamurilor a descoperit dreptatea sa. Pomenita mila sa lui Iacob și adevărul său casei lui Israel. Văzut au toate marginile pământului mântuirea Dumnezeului nostru. Strigați lui Dumnezeu tot pământul. Cântați și vă bucurați și cântați. Cântați Domnului cu alăută, cu alăută și în sunet de psaltire. Cu trâmbițe și în sunet de corn, strigați înaintea împăratului și Domnului, să se clătească marea și plinirea ei, lumea și cei ce locuiesc în ea, râurile vor bate din palme deodată, munții se vor bucura de fața Domnului, că vine, vine să judece pământul, judeca va lumea cu dreptate și popoarele cu nepărtinire. Domnul împărățește, să tremure popoarele, șade pe heruvin, să se cutremure pământul. Domnul în Sion este mare și înalt peste toate popoarele, să se laude numele Tău cel mare, că înfricoșător și sfânt este, și cinstea împăratului iubește dreptatea. Tu ai întemeiat dreptatea, judecată și dreptate în Iacob, Tu ai făcut. Înălțați pe Domnul Dumnezeul nostru și vă închinați așternutului picioarelor Lui, că Sfânt este. Moise și Aron între preoții Lui și Samuel între cei ce cheamă numele Lui. Chemat-o pe Domnul și El i-a auzit pe ei, în stâlp de nor grăia către ei, căci păzeau mărturiile Lui și poruncile pe care le-a dat lor. Doamne Dumnezeul nostru! Tu i-ai auzit pe ei, Dumnezeule, Tu te-ai milostivit de ei și ai răsplătit toate faptele lor. Înălțați pe Domnul Dumnezeul nostru și vă închinați în muntele cel sfânt al Lui, că sfânt este Domnul Dumnezeul nostru. Strigați Domnului tot pământul, slujiți Domnului cu veselie, intrați înaintea Lui cu bucurie. Cunoașteți că Domnul, El este Dumnezeul nostru, El ne-a făcut pe noi și nu noi, iar noi poporul Lui și oile pășunii Lui. Intrați pe porțile Lui cu laudă și în curțile Lui cu cântări, lăudați-L pe El. Cântați numele Lui, că bun este Domnul, în viac este mila Lui și din neam în neam adevărul Lui. Mila și judecata Ta voi cânta ție, Doamne,
Cânta voi și voi merge cu pricepere în cale fără prihană. Când vei veni la mine, umblat-am într-o nereutatea inimii mele în casa mea. N-am pus înaintea ochilor mei lucru nelegiuit. Pe călcătorii de lege i-am urât. Nu s-a lipit de mine inima îndărătnică. Pe cel rău care se depărta de mine nu l-am cunoscut. Pe cel ce clevetea înascuns pe vecinul său, pe acela l-am izgonit. Cu cel mândru cu ochiul și nesățios cu inima, cu acela n-am mâncat. Ochii mei sunt peste credincioșii pământului, ca să șadă ei împreună cu mine. Cel ce umblă pe cale fără prihană, acela îmi slujea. Nu va locui în casa mea cel mândru. Cel ce grăiește nedreptăți nu va sta înaintea ochilor mei. În dimineții voi judeca pe toți păcătoșii pământului, ca să nimicesc din cetatea Domnului pe toți cei ce lucrează fără de legea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca ta este împărăția, puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu ochii milostivi, vezi, Doamne, smerenia mea, căci câte puțin viața mea se cheltuiește și din fapte nu mi pot aștepta mântuirea. Pentru aceasta mă rog, vezi, Doamne, cu ochii milostivi, smerenia mea și mă mântuiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, ca și cum ar fi de față judecătorul. Grijește-te, suflete, și ți-adu aminte de ceasul zilei celei înfricoșătoare, că judecata e fără de milă celor ce n-au făcut milă. De aceea strigă către Hristos Dumnezeu, cunoscătorule de inimi, greșit am, ci înainte de a mă osândi, mântuiește-mă. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
luând aminte, Hristoase, la ziua și ceasul judecății tale celei înfricoșătoare, groaznice și nemitarnice, tremur ca un făcător de rele, căci am lucruri de rușine și fapte rele, pe care eu singur le-am lucrat cu sârguință. Pentru aceasta cu frică cad înaintea ta, strigând cu durere, pentru rugăciunile celei ce te-a născut, mult milostive, mântuiește-mă! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Doamne Sfinte, Cel ce locuiești întru cele înalte și cu ochiul Tău cel la toate văzător privești spre toată zidirea, înaintea Ta am plecat grumazul sufletului și trupului și Ție ne rugăm, Sfinte al Sfinților, tinde-ți mâna Ta cea nevăzută din sfânt locașul Tău și ne binecuvintează pe noi, pe toți. Și orice ce-am greșit cu voie sau fără de voie, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă, dăruindu-ne și bunătățile tale cele din lume, că ție se cuvine a ne milui și a ne mântui pe noi, Dumnezeul nostru și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.